Bună seara, bine ați venit la prezentarea Tehnicii RainDrop. Aceasta fiind urmată după inițiere în Uleiurile, esențiale Young Living. Alături de noi este doamna Miriam Distelrath, experta internațională, și vom da dânsei cuvântul să ne spună câteva lucruri, eu fiind translatorul acestei tehnici. Bine. You have the word, please. Thank you. Yes, welcome to this very special technique, which is called RainDrop technique. It is a massage-like technique. Bine ați venit la această tehnică specială RainDrop. Este o tehnică foarte ușoară, să zicem așa. And it's not a real massage. Nu este un masaj în sine. It's more on the energetical level. Este mai mult la nivel energetic. The oils we are working with, the essential oils we are working with, are coming from the company Young Living. Uleiurile esențiale pe care noi le folosim vin de la compania Young Living. And the founder of Young Living, Gary Young, he created this technique. Iar fondatorul Uleiurilor, Gary Young, a perfecționat această tehnică și a și creat-o. And he did this because he is doing the science and he's developing all the oils on himself and with his employees. Și a dezvoltat aceste uleiuri pentru că el le-a creat și încearcă să perfecționeze și uleiurile, dar și tehnica. And he was looking for something to bring the oils deep and effective into the body. Și a încercat să găsească uleiurile care să pătrundă în noi și în această tehnică. And so he combines several movements and grips with essential oils. Și a combinat anumite mișcări și anumite tehnici cu aceste uleiuri. And for this knowledge he went to several native folks. Și like native Indians. Și a urmat anumite căi precum indienii, anumite tehnici. And he was really looking for things which you can combine with nature, which are coming from natural folks and which you can combine with nature. A încercat să dezvolte aceste tehnici care ne ajută să ne regăsim în natură, în combinație cu natura, spre lucrurile mai importante, să zicem așa. And we have very good effects to balance all systems which we have. Și ajută foarte mult la echilibrarea tuturor sistemelor care noi le avem. And it really helps to center you again. Și chiar ne ajută să ne regăsim centrul nostru interior. To relax. Să ne relaxăm. And to harmonize all our systems. Și să ne armonizăm toate sistemele noastre pentru a fi într-o armonie totală. And I will start with a energy balance at the feet. Voi începe la picioare cu un balans, o echilibrare energetică. And before this, I want to do a measurement of the length of the leg. Dar înainte de aceasta vreau să fac o măsurare a lungimii picioarelor. Opa, you relax. And please look. My thumbs are like the scale. You see this? Este anaticol. Exactly. După cum putem observa, nu sunt la aceeași lungime, degetele mari de la picioare. And we very often find this because our system is in a disbalance. Și foarte deseori găsim acest lucru pentru că funcțiile noastre sunt în dezechilibru. Usually I wouldn't say it loudly. De obicei nu îl spunem
voce tare. Because I want my client to relax and not to freak out. Pentru că dorim ca al nostru client să se relaxeze, nu să se sperie. I start the energy balance with Veiler. Începem cu uleiul Veiler. And we had this oil already today. Acest ulei a fost prezentat în această zi. It's an expert for opening your own room. Este un expert în deschiderea propriei noastre încăperi dinăuntru nostru. And also it helps to balance the bone structure. Și de asemenea ne ajută să echilibrăm structura osoasă. And with Veiler now I make the energy balance. Acum facem cu acest ulei echilibrarea energetică. And I go in contact with my client. Și intru în contact cu clientul meu. And I open a spiritual room. Și deschid o cameră spirituală. For every process which might come. Pentru orice proces ar putea apărea. And I ask my client for herself to make a wish for this treatment. Și voi ruga clienta mea să-și pună o dorință în timpul acestui tratament. And this wish will be in the room. Și această dorință va fi în încăpere. And both of us we will work to make it. Și împreună vom lucra pentru a o transforma în realitate. With this energy balance, we both arrive here. Cu acest echilibru energetic suntem împreună în același loc. And some of you will, when you do it, you can see either the flow. Și unii dintre dumneavoastră puteți poate să vedeți chiar fluxul. Or you feel it. Sau să-l simțiți. And this procedure can be between 5 and 10 minutes. Această procedură poate fi între 5 și 10 minute. It depends how stressed a person is. Depinde de cât de stresată este persoana în cauză. And how long it takes to arrive in the room. Și cât de mult timp necesită pentru a fi aici, în totalitate, în cameră. I will stop it here, anyway. Ne vom opri aici. I will make a first. First look after the veiler, after having used the veiler. După ce am folosit acest ulei, ne vom uita din nou la picioare. And my thumbs are the indicators. Și degetele mari de la picioare sunt cele care indică. And what do you see? They're approaching. They're closer. Yes, much closer. Din câte putem observa, chiar s-au apropiat de la aceeași distanță. Already after Doar de 5 la minutes. 5 minute de la începerea tratamentului. Because veiler helps us to balance the structure. Pentru că veiler ne ajută să echilibrăm structurile osoase. Then I start a process. Under the feet, along the vita flex zone of the spine. Apoi vom începe un proces în zona vita flex pe coloana verticală. And the vita flex already was known years, 1,000 years before from the Tibetans.
Această zonă este cunoscută de... Not the zone, the technique. Tehnica VitaFlex este cunoscută de mii de ani de către tibetani. And actually there are more than 5,000 points, VitaFlex points all above the body. Deasupra corpului nostru se află mai mult de 5.000 de astfel de puncte VitaFlex. And Gary Young chose the reflex zone of the spine. Iar Gary Young a ales zona coloanei vertebrale. Because with this technique under the feet, we prepare the spine and all the system already with the oils. Pentru că cu această tehnică pregătim coloana vertebrală pentru următoarele etape. And the oils already can work into the body. Iar uleiurile pot deja să înceapă să lucreze în organismul nostru. As I said before, already they reach the body, hold the system until the brain within like 20 minutes. Din câte am discutat la prezentarea uleiurilor, acestea pătrund până la creier în aproximativ 20 de minute, dacă sunt aplicate pe talpă. And the VitaFlex technique is a press curl technique. Iar această tehnică VitaFlex este prin apăsarea și mișcarea and it creates like electricity to get the balance between minus and plus again. Și încearcă să echilibreze fluxul electromagnetic, plusul și minusul, da? Să fie în echilibru. And I will start with oregano. Și vom începe cu oregano. And now I need to change my position. Iar acum necesităm schimbarea poziției. And I work all along the reflex zone and of the spine until the head of the big toe, because this is the head, the real head. Până în capătul degetului mare de la picior. And with the first oil, I get a feeling for the feet. Cu primul ulei am primit un sentiment pentru picior. And I choose a pressure which is, from my feeling, comfortable for my client. Și alegem o presiune care trebuie să fie confortabilă pentru clientul nostru. And the movement is always from the tip on the top and then on the nails. Mișcarea este de deasupra până de jos în sus spre unghie. And with the intention to make the balance between minus and plus. Și bineînțeles cu intenția de a crea acest echilibru. And I do it 3 times on each foot. Vom repeta acest procedeu de 3 ori pe fiecare picior. Because 3 is a figure which is strengthening, which gives more power. Pentru că 3 este cifra care dă mai multă putere. I also get a feeling for the left foot. La fel și cu piciorul stâng. Vom încerca să găsim punctul. And as the oils work on all levels, so they work on the physics, they work also on the emotional part. Și în acest mod, uleiurile funcționează pe toate cele 3 nivele, fizic, emoțional și energetic. I always start to work on the right side. Întotdeauna încep să lucrez pe partea dreaptă of the client. A clientului. Because then the body has the chance to get used to the oils. Pentru că atunci corpul are timp să se obișnuiască cu uleiurile. And it's not confronted with the emotions from the first moment on. Și nu se confruntă cu emoțiile de la primul moment când s-a început masajul. And for this demonstration now I will do it with 3 oils. Pentru această demonstrație voi folosi 3 uleiuri. The first 2 oils are oregano and tea.
Primele două uleiuri sunt oreganul și cimbrișorul. O secundă aici. Păstrați-vă puțin. 1 minute, please. 1 second, not a minute. I put already oil in the hand. Okay, stay. Now. I put already oil in the hand. Am pus deja ulei în palmă. I energize 3 times. Am energizat de 3 ori. As the oil is not for me but for the client. Pentru că uleiul este pentru client. I put as much as possible along the zone of the spine. Pun atâta cât este posibil pentru zona coloanei vertebrale. And again I start with the right reflex. Și din nou începem cu procedeul Vitaflex. And the first 2 oils, they have very high qualities in cleaning. Primele două uleiuri au avut efect benefic pentru curățare. We call them also the cleaning stuff. Le numim uleiurile care curăță. And they are highly antiviral, antibacterial, antifungal, all these things. Sunt foarte bune cu efect antiviral, antifungic, antiinflamator. And I change again to the other foot. Schimbăm piciorul. And it's always the same procedure. Și urmăm aceeași procedură. And for me, the most important thing is to be with my person, with my client. Pentru mine este foarte important să fiu cu clientul meu. So I go into what I feel here. I just notice, I don't judge, I just notice, okay, Doar I'm there. observ, nu judec, nu critic, doar fac ceea ce simt. And I take the third oil, which is basil in this case. Și vom lua al treilea ulei, care în acest caz este busuiocul. And basil is very good because it brings everything in the flow again. It helps to bring everything in the flow. Iar busuiocul este foarte bun pentru că ajută din nou ca cursul să redevină la normal. Usually after basil, we will find the order of the oils when we do the part of the back. Vom regăsi când vom lucra pe spatele plântului, aceleași uleiuri. After basil is cypress. După acesta va urma chiparosul, cypress. After cypress is wintergreen. Apoi este salcia himalayană, wintergreen. After that is majoran. Mugiranul. And we finish this part on the feet usually with peppermint. Și finalizăm cu menta piperat. And with these oils, the body already is well prepared to release, to relax, to get in process. Prin aceste uleiuri, corpul nostru devine deja mai relaxat, este pregătit pentru următoarele procese, pentru eliberare. And
This procedure usually is about 30 minutes. În mod normal, această procedură este de 30 de minute. It depends. Depinde. This is more or less half an hour. În jur de o jumătate de oră, mai mult sau mai puțin. And now I'm confused. I don't know if I did it 3 times, so I do it again. This is when you are trying to feel and Talking the same time. talking the same time. I will stop at this part because it's just the demonstration. Ce este o demonstrație, cum putem înceta această parte. And the further part will be on the, I will work on the back. În următoarea etapă vom lucra pe spatele clientului. So, could you please stop there? Again? Yeah. You can stop. The first part is that I will use a neutral oil. Vom folosi un ulei neutru, un ulei de bază. Because the zone of the lower back and of the neck are very sensitive. Deoarece zona de bază a coloanei și zona gâtului sunt foarte sensibile. And also after the change it is to make the contact to the back then. Și pentru a face contactul cu spatele. And now with the first oil, which is oregano again, Din nou vom folosi primul ulei oregano. you will see why it is called RainDrop. Veți înțelege de ce este numită tehnica RainDrop. Because we let each oil we put on the back, we let them drop from a height above 15 centimeters. Deoarece fiecare ulei îl vom lăsa să picure de la o distanță de 15 cm. And it falls like raindrops. Și va cădea precum picăturile de ploaie. What I'm now going to do and what I'm going to do with every oil is so-called feather strokes. Se vor numi o tehnică feather stroke, which came from the native Indians, the Lakota Indians. care provine tot de la indienii din Dakota, nativi. And this is a ritual where they clean their body with. Și aceasta este o metodă prin care își curăță trupul. And it's very, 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 very gentle. Este o mișcare foarte gentilă. And it is really like I'm stroking out the things of the body. Și este precum am scoate lucrurile afară din trup. I do the same with thyme. Vom proceda la fel cu cimbrișorul. With these oils, we need to be a bit careful because they are very powerful oils, as I said before. Trebuie să fim foarte atenți cu aceste uleiuri, deoarece sunt uleiuri foarte puternice. And we call them hot oils. Și le numim uleiuri fierbinți. And so we need to be careful with using them. Deci trebuie să fim atenți în utilizarea acestora. And you see, my client can relax. Din câte vedeți, clientul se poate relaxa. And I do the same movement
along the spine. There's no pressure in my hands. Nu există presiune în mâinile mele. And we never work with pressure on the spine. Nu lucrăm niciodată cu presiune asupra coloanei vertebrale. And we work also very close to the spine. Și lucrăm de asemenea foarte aproape de coloană. Because all the nerve cells and ends are there. Pentru că toți nervii sunt acolo. And usually lots of bacteria and things we don't want to have, they will be safe there. Pentru că de obicei bacterii sau alte lucruri care nu le dorim să le avem se vor afla acolo. And the next oil is basil, and we had this already. It will help to bring the things into the flow, so it also helps to deblocate. Cu acest ulei de busuioc vom debloca și vom reda cursul energiilor. And I drop them very close to the spine. Și le voi pune foarte aproape de coloană. And again I work with my five nostrils. Și din nou voi aplica aceeași tehnică. And this technique helps also. It's a bit tickling. It's a bit like provoking the skin. Această tehnică provoacă puțin pielea, este ca o gândilătură. So that the cells open, that the oils can go deep inside. Așa că celulele se pot deschide, iar uleiul poate pătrunde mai adânc. And with basil, I start the first movement. Busuiocul încep prima mișcare, which is to deblocate all the collections which are along the spine. care constă în deblocarea de-a lungul coloanei vertebrale. And there is a kind of pressure, but it's still a soft pressure. I don't go very hard into the body. Aplicăm o anumită presiune, dar nu este una foarte accentuată. And I imagine that I take the blockade Și îmi pot imagina cum iau blocajul and I release it. și îl eliberez. Where's the pressure coming? And we work all along the spine. Lucrăm de-a lungul coloanei vertebrale. And when we finish the right side, we will go to the left side. După ce terminăm această parte dreaptă, ne vom muta pe partea opusă. And it's always in a changing. We don't work 3 times on this side and then there, because then you put the system in a disbalance. Pentru a nu dezechilibra sistemul, deși se va repeta procedeul de 3 ori pe fiecare parte, acestea se vor face separat. Prima oară stânga, apoi dreapta, apoi stânga, apoi dreapta, apoi stânga, dreapta. And I'm in contact with my client, and I'm like, one part is the technique and one part is the oil, and another part is that I really go into my feelings and Intru în contact cu clientul meu. Prima parte ar fi uleiul, a doua parte tehnica și a treia
încerci să creezi o conexiune între noi. And usually we would do that 3 times on each part. Și în mod normal se aplică de 3 ori pe fiecare parte. The next oil we take is cypress. Următorul ulei este chiparosul, cypress. And cypress is very is a tree. Iar acesta este un copac, chiparosul. What means that with cypress we have our roots Ceea ce down. înseamnă că avem rădăcinile în pământ. And we have a very stable uprighting position. Dar suntem foarte stabili și foarte drepți. And the movement will be also to help to uprighten yourself. Și mișcarea va fi de așa manieră pentru a ne îndrepta pe noi însumi. And also to stay in my own rhythm. Și pentru a sta în propriul meu ritm. Because it is said that cypress was used to build boats when there were the floods. Pentru că se spune că acesta, chiparosul, era folosit pentru construirea bărcilor. So whatever waves we are going through, Așa că indiferent de valurile care le întâlnim, with cypress we are stable in our position. cu chiparosul vom fi stabili în poziția noastră. What I now do is so-called finger saw. Această tehnică se numită finger saw. In the saw. Și răsnăm. Okay. And as I said, it is the rhythm of the client. Este ritmul clientului. And it helps to bring everything in the right position again. Ea ajută să readucem în poziția corectă totul. And the rhythm can be different from person to person. Ritmul poate să fie diferit de la persoană la persoană. Some have very quickly, some have very slowly. Poate fi foarte încet sau poate fi foarte rapid. And it is like, again, along the spine. Este din nou de-a lungul coloanei vertebrale. It's like walking the street, you know? Este ca o plimbare pe stradă. And when we reach the neck, Când ajungem în zona gâtului, we give 3 impulses into the neck. dăm 3 impulsuri. And now I was so much thinking of the treatment that I did it 3 times as it is supposed to be. Și da. Și da.
Okay, next oil. Next oil is wintergreen. Salcea himalayană este următorul. Mai tare, haideți să luăm de la început următorul ulei, deci nestoi. Nu se aude. Again, we say what? Next oil. Next oil. Da. Next oil. The next oil is wintergreen. Următorul ulei este salcea himalayană. And wintergreen is a very, very powerful painkiller. Este un foarte puternic ulei pentru dureri, pentru eliminarea acestora. There were comparisons to compare that it has that 10 drops of wintergreen. Există comparații precum 10 picături din acest ulei Have the effect of 21 aspirin. ar avea efectul la 21 de aspirină. So everything which is with physical pain, Deci orice este cu durere fizică, for the muscles, for the nerves, pentru mușchi, nervi, wintergreen is a very powerful oil. uleiul este foarte puternic pentru a elibera aceste dureri. And on the emotional level, wintergreen makes the connection from the brain to the heart again. Acesta, la nivel emoțional, poate face legătura între creier și inimă. And now we do it's like the Vitaflex, but it's with the thumbs. It's the thumb roll. O tehnică este precum Vitaflex, doar că se face cu degetele mari. And this is again to make the balance between plus and minus. Pentru a reface din nou echilibrul dintre plus și minus, părțile energetice. And when you go on a more spiritual level, you can say this is the transformation. Și putem spune la nivel spiritual că este vorba de transformare. And here also it's very important to make the movement always from the tip on the top on the nail and back. Din nou este important să mergem până în sus. De jos în sus. After wintergreen we take masaj. Urmează maghiranul. And masaj has very relaxing effect on all the muscles. Acesta având un efect foarte relaxant la nivelul mușchilor. And it has the emotional part of everything is okay, I don't need to do anything. Și la nivel emoțional este vorba că nu trebuie să fac nimic, totul este în regulă. And we use it on all the back. Îl folosim pe tot spatele. Because to give this good emotion on the most available space. Pentru a da această emoție frumoasă mai mult zone ale trupului. And as you could see from the oils we used already, Din câte puteți vedea de la uleiurile ce le-am folosit până acum, these are all well-known herbs, sunt toate or most of them. plante recunoscute.
majoritatea cel puțin. And this is the classical raindrop, Aceasta este o metodă clasică de raindrop, which is advised to do 3 times really the classical one. și este recomandat să fie de 3 ori clasic. Gary Young had an intention when he chose these oils and the movements together. Gary Young a avut o intenție când a ales specific aceste uleiuri și aceste mișcări. And it is advised to clean out the body and to bring it into harmony and balance. Și este recomandat să curățe corpul și să armonizeze trupul și să le reechilibreze. And as I said, with Majoram, everything is good. Cu Machiranul, după cum am spus, totul este bine. We make like strong circular movements. Facem mișcări circulare puternice. And after Myran, we use aromasies. Apoi vom folosi aromasiez. And this is a mixture of almost all the oils we had already. Acesta fiind un blend al tuturor uleiurilor ce l-am folosit până acum. And for me, mentally, it always has the thing, we bring everything together again. Este ca și cum am readuce totul împreună din nou. Which you will see in the movement then also. Ceea ce veți observa și în mișcări. And because the therapist also wants to have some fun. Și deoarece și terapeutul vrea să aibă parte de puțină distracție. This is the part where we can move however we feel. Aceasta este partea unde putem să ne mișcăm exact așa cum simțim. It's very good to do it with all your body. Este foarte bine să o faci cu tot corpul. And this grip is also called duck dance or duck walk. Și această prindere se poate numi și dansul sau mersul raței. And you see, it brings everything together again. Și din câte puteți vedea, readuce totul împreună din nou. The next step is that we take peppermint. Următorul pas este să luăm menta viperată. Peppermint is standing for the clarity. Pentru claritate. And it has the power to strengthen the other oil 3 times. Are puterea de a întări celelalte uleiuri de 3 ori. And it is anti-inflammator. Și are efect anti-inflamator.
And it's also very good with pains. When you have headaches and knee pains and everything which is too hot in the body. Și este foarte bun pentru dureri de cap, pentru dureri de genunchi, de mușchi. Este bun pentru durerile ce emană căldură, să zicem așa, în corpul nostru. It makes the balance between cold and hot. Creează echilibrul între rece și cald. And SOS. And the final part is from the oils on the back. Și apoi, în ultima etapă, uleiul. Okay. The final part is Veiler. În ultima parte este Veiler. And we open the room with Veiler at the beginning and we close the room. Am început procedeul cu acest ulei Veiler și îl vom încheia tot cu acest ulei. And Veiler is an oil which sometimes needs a bit to come out. It is slow. Este un ulei Veiler care picură mai greu. Are nevoie de puțin mai mult timp pentru a ieși. And we also put it on all the back. Și din nou îl vom pune pe tot spatele. To have best possible results. Pentru a avea cele mai bune rezultate posibile. With these classic raindrop oils, Cu aceste uleiuri clasice RainDrop, we had someone who was calling them like, oh, when I use them all, I have a whole pizza. We had someone in a seminar who said, when I use them all, I have a whole pizza. Era cineva care făcea o glumă referitor la momentul în care sunt folosite toate uleiurile și spune ca și cum ar comanda o pizza întreg cu toate topping-urile. But of course, you also can do the raindrop with the emotional oils. Dar bineînțeles, tehnica RainDrop poate fi făcută și cu uleiurile emoționale. Or you can do it with the Bible oils. Bineînțeles și cu uleiurile biblice. Everything, every oil combination is possible. Este posibil orice combinație între aceste uleiuri. And I'm just gently spreading, thank you, the oil into the body. Vom înghea ușor părțile corpului pentru a răspândi și a pune uleiul peste tot. Usually we would now put a hot water towel, a towel with hot water on the back. În mod normal se aplică un prosop cu apă fierbinte. Because now the cells are open and then the oils can even go deeper when we do this. Pentru că uleiul poate pătrunde și mai adânc în celule, datorită acestui procedeu. And as I said, we close the room again, which we opened before, the mental room. Și acum vom închide camera care am deschis-o la începutul procedeului. And usually after that we would do, to vitalize the client, something which you can call finger pumping. Apoi am vitaliza pacientul prin pomparea cu ajutorul degetelor. This we will skip today. Dar acest lucru îl vom sări astăzi. And if you could stop, then I can call her back and maybe she can say some words how she feels.
Tehnica s-a încheiat. Da. Okay, so now we finished the raindrop, and usually it's about 1.5 hours is the whole treatment. Acum am terminat această tehnică RainDrop. În mod normal durează o oră și jumătate. And I always enjoy doing it. Și mă bucur de fiecare dată când o practic. And now it's about Yasmina to say how I did it. Și acum este vorba de clientul nostru, Jasmina, să ne spună cum s-a simțit și cum a fost. Pentru mine a fost foarte relaxant. Mai ales începând de la picioare, uleiurile mi-au dat o senzație așa de prospețime, de revigorare. Și pe spate, toate tehnicile, această mângâiere pe care s-a aplicat-o cu feather stroke-ul a fost relaxantă. Mi-a fost puțin dificil că erau mai multe persoane în sală să mă relaxez complet, dar a fost minunat, a fost, nu știu, am călătorit așa într-o lume a acestor uleiuri pe care le-am simțit alături de explicațiile pe care le-a dat. Minunate, nu știu, senzații de vis, așa, de călătorie într-o lume, altă lume a viselor. Okay, so I thank you for your trust. I thank you for your voice. Vă mulțumim pentru încredere, pentru voce.